un împărat a vrut să înalți odată un templu falnic pentru fiul său. Și alegându-și dintre robi o ceată, îi așeză la trudă necurmată, la daltă, la cuptoare, la elău. Cu ei în rând, din zori și până seara, cioplea și colțul alb de flori de lungi. Chiar numai el vedea în stânci comoara, căci robii nu vedeau decât povara de meșteșuguri grele și porunci. Dar într-o zi, chemându-i împreună, voivodul ce trudea în rând cu ei, se înălța cu lacrimi să le spună: iubiții mei, vă dau o veste bună. De azi încolo, sunteți frații mei, căci pentru voi am dat moșii bogate și m-am vândut pe mine însumi rob, iar tatăl meu le-a întors pe toate. Acum, oricine vrea să-mi fie frate, să-și lepe de trecutul ca pe un cioc. Luar aminte robii cu sfială la tot ce-a spus feciorul de împărat, dar au rămas răpuși de îndoială și reci ca fierul stins pe încovală. Iodată, un vătaf s-a îmbărbătat și ne-a întâlnit spre prinț să-i se închine, acesta iute-n brațe l-a cuprins și apoi, luându-l dintre robi cu sine, i-a dat veșmânt de aur și rubine și un foișor de diamante nins. Iar împăratul vreau ca să-l cunoască și spuse de pe tronul azuriu: de azi nu mai sunt legi să te silească, dar nu uita de haina împărătească. Ești fiul meu, trăiește, dar ca fiu. Iar noul prinț, între ostași de pază, în foișorul său intră măreț. Și a doua zi, abia către amiază, se arătă la trudă, dar ca prinț cu vază și se purtă cu fală și distreț. Ca starea sa de prinț să-și o arate, el răsturnă tiparele de lut, sfărmă pe nicovală nestemate, lovi pe robi aprins de răutate și se apucă apoi de petrecut. Iar împăratul și-a prins mânia, văzându-l cum se poartă, și într-o zi i-a zis: ți-ai lepădat numai robia, dar ți-ai păstrat întreaga viclenia. Tu nu mai ești nici fiu, nici rob. Și izgonit. A doua zi, cu vorbe lăcrimate, vorbi voivodul iar: popor sărman, nu-i nimeni printre voi să fie frate. Și atunci veni cu genele plecate un rob cu mâini zelite de ciocan. Și îmbrăcat cu scumpă rugăminte, el fu adus, cum cronicile scriu, să asculte aceleași tainice cuvinte: tu nu mai ești să pleci de azi înainte. Ești fiul meu, trăiește, dar ca fiu. Iar noul prinț porni cu voivodul și acesta duse pe un alt liman. Îi arătă într-un plan izvodul cu luna cea de aur și vodul și s-a întors la daltă și ciocan. Atunci, cu ochi de altă plămădeală privind surul său cel înfiat, lovi apoi cu drag pe nicovală și-n piept un cântec nou de dinăvală, un cântec sfânt, măreț, înviorat. Loviți, ciocane, dălțile se sune, să crească templul sfânt din zi în zi. Noi înălțăm o veșnică minune, în care toți primitori vom fi. Și cântecul și bucuria nouă dădură în mâna lui belșug de rod. Lovia nilău cu mâinile amândouă, sudoarea lui părea pe frunte robă. Și, în adevăr, era un voivod. Atunci, alți robi au îndrăznit și roabe
Să fie fii și fiice de împărați, nu doar de dragul sfintelor podoabe, ci spre a simți în piepturile slabe fiorul acele sfinte bucurii. De atunci, dând unul altuia povață, veniră mulți în fiecare zi, nu toți râvnind nemuritoarea viață, ci ascunși ca să se dea pe față, iar cei adevărați pentru iubire. Și acum, frate, care prin credință porți haine albe cu scripiri de nea, Iisus te vrea cu el de ofință, părâșul vechi e învins de neputință, căci n-are lege împotriva ta. Ești liber azi și îmbrăcat ca rege și ai în cer un sceptru și un barat. Niciun păcat oprit de vechea lege nu poate sub o sândă să te lege. Dar cum te porți ca fiul de împărat? Ești liber azi. Hristos, aflând pe cruci jugul greu, te-a așezat pe culmi spirituale. Puteri și rai sunt toate ale tale. Dar cum trăiești ca fiul de Dumnezeu? Ești liber azi. Ce faci din libertate? Ești tu smerit pe atât cât ești de sus? Simți inima lui Dumnezeu cum bate? Cuprins tu are în dragostea de frate tot idealul sfânt al lui Iisus? Ești liber azi, dar totuși ține minte că dacă iarte alături lui Satan, tu nu ești fiu, tu nu ai în cer părinte, dar nu mai ești nici loc ca înainte și soarta ta va fi cu cel chiar. Ia seama, dar, și în inima ta scrie că pe pământ, în cer și în Empireu nu-i nimenea mai bun veșnicie, mai iertător, mai plin de duioșie, dar nici mai aspru decât Dumnezeu. Ia seama, dar, căci nimeni nu se frânge mai mult ca el spre a te feri de rău. Și nu uita că ești plătit cu sânge, că nimenea de mii de ani nu plânge mai mult ca Dumnezeu pe dragul tău. Amin.